Așa cum vă relatam ieri, forțele ucrainene au lovit un centru de comunicații al flotei Mării Negre rusești BSF din Sevastopolul ocupat, Crimea, un depozit de petrol și au avariat cel puțin 2 nave de debarcare a flotei Mării Negre rusești în noaptea de 23 martie. Statul major ucrainean a raportat pe 24 martie că forțele ucrainene au lovit cu succes navele de debarcare din clasa Rapucea, Yamal și Azov, un centru de comunicații al flotei Mării Negre rusești BSF și câteva facilități de infrastructură BSF în Sevastopol. Un blogger militar rus afiliat Kremlinului, a susținut că forțele ucrainene au lansat peste 40 de rachete Storm Shadow și Neptune, rachete momeală ADM-160 și drone în timpul atacului. Imaginile geolocalizate publicate pe 24 martie arată o lovitură cu rachete asupra centrului de comunicații BSF, iar imaginile din satelit publicate pe 24 martie arată daune semnificative aduse clădirii. Postul de opoziție rusesc Astra a postat imagini ale unor explozii la un depozit de petrol din Hvardiske, ocupat la nord-est de Sevastopol, și a raportat că sursele sale au declarat că 3 rezervoare de produse petroliere și un depozit au ars în urma loviturii cu drone. Purtătorul de cuvânt al marinei ucrainene, capitanul de rang al 3-lea Dmitro Pletenciuc, a declarat că oficialii ucraineni au confirmat inițial că navele de debarcare Yamal și Azov au suferit daune provocate de incendiu, dar încă evaluează amploarea avariilor aduse navelor. Pletenciuc a remarcat că BSF are în prezent doar 5 nave de debarcare și că doar 3 vor rămâne operaționale dacă atacul ucrainean a deteriorat grav Yamal și Azov. Institutul pentru Studiul Războiului a evaluat anterior că atacurile ucrainene împotriva activelor rusești din Marea Neagră, a flotei rusești din Marea Neagră, au determinat-o să mute unele nave departe de baza sa principală din Sevastopol, lucru care i-a împiedicat capacitatea de a opera în partea de vest a Mării Negre. Oficialii ucraineni au raportat recent că alte baze BSF sunt structural inferioare celei din Sevastopol și că forțele rusești trebuie să îndeplinească în continuare unele sarcini, cum ar fi reîncărcarea sistemelor de rachete calibr pe nave și submarine la Sevastopol, deoarece alte baze nu au capacitatea de a manipula astfel de rachete. Ultimele lovituri ucrainene care vizează navele rusești din flota Mării Negre a Rusiei, indiferent de amploarea pagubelor cauzate, vor continua probabil să descurajeze forțele rusești să redistribuie navele către Sevastopol și vestul Mării Negre și să complice capacitatea BSF de a-și maximiza capacitățile de luptă. Ziua 761 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 25 martie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 437.390 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 640 de militari, 11 tancuri, 25 de vehicule blindate de luptă, 22 de sisteme de artilerie. Peste 5.000 de dinți de dragon au fost deja instalați la Odessa. Piramide din beton fac și ele parte din fortificații care se construiesc în regiune. Acest lucru a fost anunțat pe data de 24 martie de Oleg Kiper, șeful administrației militare regionale Odessa. Potrivit acestuia, fortificațiile aflate în construcție includ un sistem de tranșee, pirogă și alte adăposturi atât pentru personal cât și pentru echipamente. Construcțiile în Odessa se desfășoară în conformitate cu oportunitatea militară, planificarea Ministerului Apărării și standardele de inginerie, a scris Oleg Kiper. Potrivit acestuia, șanțurile sunt protejate de scurgeri prin hidroizolație, întărite cu lemn și terasament. În dimineața zilei de duminică, forțele armate ucrainene au anunțat că au lovit cu succes navele rusești de desant de mare capacitate Yamal și Azov.
Pe lângă cele două nave, trupele ucrainene au mai lovit un centru de comunicații și un număr de obiective de infrastructură ale flotei rusești din Marea Neagră, BSF-ul, aflate pe teritoriul orașului temporar ocupat Sevastopol, potrivit anunțului statului major general ucrainean pe Facebook. Reamintim că în seara de sâmbătă, armata ucraineană a lansat asupra obiectivelor militare rusești din peninsula Crimea un atac masiv cu rachete Storm Shadow. Atacul ar fi vizat ținte din orașele Sevastopol, inclusiv nave de luptă, Simferopolul, precum și podul Kerch. Lista navelor pierdute de ruși în 2 ani de război este interminabilă. În ciuda faptului că pe front situația pentru Ucraina este dificilă, rușii fiind în ofensivă pe 5 direcții și în ciuda faptului că se confruntă cu o mare cu o lipsă majoră de muniție și de blocaje în ceea ce privește asistența militară din Occident, forțele armate ale Ucrainei reușesc să țină departe flota rusească a Mării Negre. Și o fac fără ca Ucraina să dețină capacități majore ale forțelor navale. De la începutul invaziei, Rusia a pierdut numeroase nave. De departe, cea mai importantă a fost crucișătorul Moscova, nava amiral a flotei Mării Negre rusești. Rușii au mai pierdut navele de desant Saratov, Olegorsk-Gorniak, Minsk sau Novocherkassk. Au mai fost scufundate și nave de patrulare ca Ivanoveț, precum și fregata Askold, iar ucrainenii au mai lovit și un submarin pe nume Rostov pe Don. Așadar, flota rusească din Marea Neagră va fi precum de domeniul lui Caragiale. Există, dar lipsește cu desăvârșire. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.